Ei. Uite, grăbică, uite. Ce era să scap în țel? Că m-am dus că nu știu ce să iau. Până se pune pe lapă. Se pune pe lapă pe cap. Stânga cu familiciocul. Stai. Lasă-l. O să are 10 kg, frate. Lasă-l, tată. Nu te duce cu niciodată cu miciocul. Ia miciocul celălalt, e mai mare. Ia miciocul celălalt. Ia miciocul celălalt. Dă-l până acolo. Dar nu te duce după el. Lasă-l să știi. Nu duce miciocul după el, că l-aduc eu. Nu tragi, tată. De aici. Se rupe, bă. Uite-l, frate, cât e. Bă, ce-ai făcut, mă, seara? Unde ai băgat mâna? Mă, că din cauza hainelor. Uite-l, frate, ce frumos e. Pune piciorul, să vedem cât de mare e pe lângă picior. Pălat? Stai așa un pic. E românesc. Nini, stai așa că vreau să aduc camera. Ia vezi la ălalalt. Uitați-vă pe lumini. Nu mai la mine, sus. Vino cu acum, filmează. L-ai luat? Da, vino și filmează, mă, că e deschis ăsta. Dar nu mă descurc cu ăsta. Și ce să filmezi, mă? Păi e deschis aparatul. E deschis, filmează în continuare. Tata, filmează la acolo, nu la mine. Vedeți? Da. Cristi, poți să te grăbești și tu? Ia, filmează. Nu, invers, țineți-l invers. Hai încă o dată, mai întorceți-o dată. Așa? Așa, da. Așa. Cristi, Da. poți? Ușor, bățul. Hai cu minciogul. Sper să nu scap. Calm. Cătălin, ești peste fire. Știu. Păi vino încoace. Când l-a băgat Cristin în juvelnic, știi ce coadă a dat? Aha. Sunt peste toate? Vino mai încoace ca să vedem seama. Cătă, Da. vino mai încoace că e acolo la... Păi da, mă, dar se duce în sal. Ce, mă, Cristi? N-are, mă, nimic, ce dracu? Vino, Băi, se agată hai să în nu saci. scapi și pe ăsta, ascultă-mă, te rog. Că vreau să văd unde-ți vine. Nu, mă, și e după. Du-te după ele. Da, mă, că nu se duce în salce, stai liniștit. Da, înțeles. Că cred că am firul ăsta, nu? Nu are importanță. Dar După el. pe alea nu le-am mai pus sus. Beți. Nini. Bețele alea nu le-ai mai pus. Ca să ți le dau la o parte pe ăsta. Unde e, mă? După aici. Uite-l aici, după a treia. După a treia, după asta? Da. Aici. Ți le dau pe ăsta la o parte. O să duce în stânga. Bă, dar face asta, zici că e budește. E, e crap românesc. Se muncește din greu aici. Pregătește minciocul cu tine. Ia, îndreaptă firul ăla. Îndreaptă firul ăla. Care? E novat. E loc,
Întinde firul ăsta. Ăsta, firul ăsta, întinde de la mâine. Mamă, ce ghem de cârligița. A, uite ce are și ăsta pe el. Na. Ține. Tati! Tati, trage ăsta după el de pe stativ. Lasă-l acolo, ține-l pe mână. Cred că mi-a pus drept. A tras ăsta de pe stativ. Ține de el. Mamă, ce-a făcut cu ele, Dumnezeu. Ia, ridică-l un pic. Al tău e. Ma, și ăsta e cu montură în gură. Ăsta e Novac? Nu vagă. Vai de capul meu. A, uite ce are și ăsta, mă. A venit cu montură după el, mă. Și le-a agățat pe Le-a agățat pe toate. Ui, da, faină-i. Uite, și aici, asta nu e a ta. Aoleu. Mai am și o fire prin apă. Uite ce știi, ăsta nu-i firul. Au făcut cipcă. Nu știi cum l-a tras? A făcut cipcă. Mai bine... Este al tău? Asta, bomba. Nu știu ce. Ia să Dar ține. Poate e de la vecini de pe. mai am și o plantată vreuna. O să țin. Ai de capul meu ce-un nou dat acolo tot e. Da. Da, te rog. Ia uite, tati. Ia uite, cârligul rupt. Da. Să e nova acum. E mai mare ca apă. Românesc. Nu? Ha? Care l-a prins Cristi. Normal. Dar uite și tu ce tântenie ți-a făcut aici, vezi? Poate l-ai scos la vecină. Da, da. Ține așa. Nu mai scap. Băi, Cristi, cum se oprește asta, mă? Cristi? Firele sunt numai de aici sau aduse și din altă parte? Sunt și de aici și din altă parte. Oprește-mă și mie ăsta, că nu mai știu să-l opresc. Ia uite, vine cu cârlig rupt. Ia să facem. Asta putem să țin. Asta e al tău, așa? Nu. Aici Ce ți le trebuie bunicul? E, nu trebuie eu, spun și eu, mă duc eu. Nu aveți să nu l-ar în asta, că îmi place altceva. bă, e blocat cumva. Ah, Bă, dar ce-am zis că e românesc, să moară, mă. Din lateral de sus, dreapta se închide. Ia uite acolo. uite, ăsta e un fir odată. Uite, ăsta e un fir. Stai un pic, l-am aici. L-am aici. Cătăline, eu nu știu cum să închid asta, frate. Deci are un lacăt pe el și nu mai merge nicio comandă. Închide așa pe nas. Vai de capul meu ce-a făcut acolo.